Fiți atenți ce îmi spune băiatul ăsta. Pleacă din România și du-te în Anglia. Hai mă. Plouă ca la Balamuc și e frig rău de tot. Da, mă, și am ajuns, da, dar tot e ploaie, tot e urât. Nu-mi place, nu-mi place să se încălzească, dați drumul la soare, toate alea, că nu e bine. Și haideți să vă spun ce s-a întâmplat mai exact. Am plecat din Otopeni, la un moment dat, la jumătate de drum, vreme urâtă, ploaie, vânt, nu știu ce ciclon a fost. La un moment dat, unei femei din avion, după ce am decolat jumătate de oră, i s-a făcut s-a făcut infart. Ideea e că a trebuit să aterizăm de urgență undeva la Budapesta și am mai stat jumătate de oră pe acolo și a fost un drum cu o întârziere de o oră și cu zbor întârziat și cu toate astea vreo 5 ore jumate am făcut pe drumul ăsta, sau 6 ore, care ar fi trebuit să dureze 3 ore. Hai, welcome to London!